coaliție. Înțeleg că va fi înlocuit actualul prim-ministru. Guvernul a fost demis azi de Parlament. Cu cine va fi înlocuit, cum va fi înlocuit actualul prim-ministru, mai puțin important. Pentru că nu va dura foarte mult. Criza va înăuci oricum toată situația. Indiferent de că Indiferent cine va fi sau vă cine. rog, da. Începem negocierile pentru formarea unui nou guvern. Exclud, deci, scenariul alegerilor anticipate. La capătul acestor proceduri vom avea un guvern pro-occidental. Fără o mare prietenie, de ce n-a rezistat această coaliție pro-europeană? Vă spun de ce. Pentru că nu au soluție economică. Situația vine din economic. Lumea o duce rău pentru că economia nu funcționează. Da, și atunci una din cauzele rupturii. Este cea mai importantă, pentru că nu au soluție. Sacul este gol. Există consens al partidelor pro-occidentale pe direcțiile mari ale României, există consens pe direcția pro-occidentală, există consens pe aderarea la OCDE. Știți că sunt foarte mulți teoreticieni cu masca inocenței pe față care vorbesc astăzi de intrarea României în OCDE. Eu vă spun așa, OCDE înseamnă Mercosur la puterea 1000, adică ar fi dezastru. Iar dacă se mai și insistă sau se mai pune pe masă trecerea României la euro, este și mai mare pericol. Intrarea în zona euro distruge, definitiv, este ultimul cui în colapsul economic total care se bagă în coșciuc. România astăzi, într-o situație foarte grea economică, are nevoie, în cel mai scurt timp, de un guvern de reconciliere națională.